C'est bon de se retrouver dans la grande famille de Dieu, amen. Et c'est bon de savoir que Jésus-Christ est avec nous, amen. Alléluia, alléluia. Depuis que je suis ici, je sens très fort la présence de Dieu. Amen. De când sunt aici, simt puterea lui Dumnezeu, aleluia. Et Dieu travaille dans des cœurs. Și până într-acolo Dumnezeu lucrează în inimile noastre. Et notre frère m'a dit que j'avais que 5 minutes pour donner la prédication. Desigur că fratele a anunțat că o să ne dea 5 minute de a predica. Mais notre Dieu tout-puissant dit qu'une journée c'est comme 1000 ans et 1000 ans comme une journée. Alléluia. Dar Dumnezeul nostru ne spune că o zi este ca 1000 de ani, iar 1000 de ani este ca o zi. Et quand il a dit 5 minutes, je suppose qu'il parlait des 5 minutes vues de l'horizon de Dieu. Și când a spus, desigur, cele 5 minute, cred că a vorbit despre minutele lui Dumnezeu, despre orizontul lui Dumnezeu. La parole nous dit que nous sommes nés pour louer le Seigneur. Amen. Cuvântul ne spune că noi suntem născuți ca să lăudăm pe Dumnezeu. Alléluia, vous êtes d'accord avec moi? Sunteți de acord? Amin? Notre vie appartient au Seigneur Jésus-Christ. Amen. Viața noastră aparține lui Dumnezeu. Amin? Et si ta vie et ma vie appartiennent réellement au Seigneur Jésus-Christ, Jésus-Christ va faire des grandes choses dans ta vie et dans ma vie. Amen. Iar dacă într-adevăr viața noastră corespunde după voia lui Dumnezeu, Dumnezeu va face lucruri mari în viața noastră. Amin? Jésus-Christ nous a donné l'Esprit Saint afin de nous guider. Domnul Iisus ne-a lăsat Duhul Sfânt ca să ne călăuzească. Et Jésus-Christ, notre Seigneur, va ramener son troupeau à la maison. Iar Domnul Iisus, prin puterea Duhului Sfânt, ne va conduce în casa Lui. Alléluia. Amen, amen. Il veut que nous lui appartenions entièrement. El dorește ca să-i aparținem Lui în totalitate. Qu'importe quelle est ta situation maintenant, Oricare va fi situația ta acum, Dieu peut changer ta situation. Dumnezeu poate să schimbă situația ta. Si tu es malade, Dieu peut te guérir. Dacă ești bolnav, Dumnezeu te poate vindeca. Amen. Amin, amin. Si tu te condamnes toi-même, Dieu peut enlever cette condamnation. Dacă până într-acolo te condamni tu, Dumnezeu te poate elibera din condamnația aceea. Alléluia. Amen. Est-ce que nous croyons cela? Credeți aceasta? Amen. Amen, amen. Peut-être je suis français, j'aime bien quand on dit amen, quand on est d'accord avec moi. Până Alléluia. acolo, chiar dacă sunt francez, îmi place să răspundeți cu un amin dacă sunteți de acord. J'aimerais que nous partagions une parole très courte Aș vrea să qui se trouve dans Matthieu 25. împărțim un text din Matei 25. La parole nous dit que Jésus-Christ va bientôt revenir. Amen. Cuvântul ne spune că de curând Domnul Iisus va veni. Est-ce que nous croyons que Jésus-Christ va bientôt revenir? Credeți că Domnul Iisus de curând va veni? Amin. Amen. Ce soir, je pensais, il y a beaucoup d'invités ici. În această seară m-am gândit că avem mulți musafiri. Je fais partie des invités. Până într-acolo fac și eu parte. Mais l'invité principal, c'est notre Seigneur Jésus-Christ. Dar Amen. invitatul nostru principal este Domnul Iisus și pentru El suntem aici. Amen. Amin, amin. Nous sommes venus pour Jésus-Christ. Noi am venit pentru Domnul Iisus. Alléluia, alléluia. La parole nous dit, dans le chapitre 25 de Matthieu, alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leur lampe, allèrent à la rencontre de l'époux. 5 d'entre elles étaient folles et 5 sages. Les folles, en prenant leur lampe, ne prirent point d'huile avec elles, mais les sages prirent avec leur lampe de l'huile dans des vases. Comme l'époux tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria, « Voici l'époux, allez à sa rencontre !» Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leur lampe. Les folles dirent aux sages, « Donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. » Les sages répondirent, « Non, il n'y en aurait pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez-en pour vous. » Pendant qu'elles allaient acheter, l'époux arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle des noces et la porte fut fermée. Plus tard, les autres vierges vinrent et dirent, « Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. » Mais il répondit, « Je vous le dis en vérité, je ne vous connais pas. » Atunci împărăția cerului
se va semăna cu 10 ficioare care și-au luat candelele și au ieșit în întâmpinarea mirelui. 5 din ele erau nechibzuite și 5 înțelepte. Cele 5 nechibzuite, când și-au luat candelele, n-au luat cu ele un de lemn, dar cele înțelepte împreună cu candelele au luat cu ele și un de lemn în vase. Fiindcă mirele zăbovea, au ațipit toate și au adormit. La miezul nopții s-a auzit o strigare: iată mirele, ieșiți în întâmpinare. Atunci toate ficioarele acelea s-au sculat și și-au pregătit candelele. Cele nechibzuite au zis celor înțelepte: dați-ne din unde lemnul vostru, căci ni se sting candelele. Cele înțelepte le-au răspuns: nu, ca nu cumva să nu ne ajungă nici nouă, nici vouă, ci mai bine duceți-vă la cei ce vând un de lemn și cumpărați-vă. Pe când se duceau ele să cumpere un de lemn, a venit mirele și cel ce erau gata au intrat cu ele în odaia de nuntă și s-a încuiat ușa. Mai pe urmă au venit și celelalte ficioare și au zis: Doamne, Doamne, deschide-ne! Dar el, drept răspuns, le-a zis: adevărat vă spun că nu vă cunosc. Amin. Amen. Nous voyons que le Seigneur, durant sa vie, avait prédit sa revenue. Vedem că și Domnul nostru Iisus Hristos a prevestit revenirea lui. Ca negle este răvel numai, că baronul este plământ. Ruben îl cheamă pe copil. Tu citești. La pronunțarea copilului, când se va pronunța numele copilului, toată adunarea spune amin, adică este de acord. Mărit să fie Domnul. Domnul este păzitorul tău, Ruben. Amin. Domnul este umbra ta. Amin. Pe mâna ta cea dreaptă, Ruben. De aceea nu te va bate soarele ziua, Ruben. Amin. Nici luna noaptea. Amin. Domnul te va păzi de orice rău, Ruben. Amin. Îți va păzi sufletul. Amin. Domnul te va păzi la plecare, Ruben. Amin. Și la venire, Ruben. De acum și până în viață. Amin. Amin. La fiecare oprire și când pronunță numele copilului, voi spuneți un amin. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiului și spune-le: așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvinteze, Ruben. Amin. Și să te păzească, Ruben. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine, Ruben. Amin. Și să se îndure de tine, Ruben. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pace, Ruben. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Amin. Părintele al păcii și al îndurării, vin înaintea ta, Doamne, cu mare recunoștință, să-mi înalți glasul înaintea ta, iar tu apleacă-ți ureche la strigătile mele și ascultă-mă și de data aceasta. Să află în brațele mele, Doamne, micuțul Ruben. Te rog frumos să fie pe brațele tale, Doamne. Aduc acesta odraslă cu numele, Doamne, de Ruben. Păzește-l de apă. Amin. Păzește-l de foc. Amin. Păzește-l de oameni răi. Amin. Dă o creștere sănătoasă. Amin. Dă o minte înțeleaptă, Doamne, la Ruben. Amin. Iar când va fi mare, Doamne, să-i dai statornicie, Doamne. Amin. Pentru a vesti Evanghelie. Amin. Pentru a vesti cuvântul Tău, Doamne. Împălpăcează-l, Doamne. Acum te rog frumos, Doamne, binecuvintează-l din binecuvântările Tale. Amin. Cerești, pământești, amin, din hambarul Tău cel bogat, ai de unde să-l binecuvintești. Ca el, ca când va fi mare, Doamne, să nu ducă lipsă de nimica, Doamne.
să fie binecuvântat. Binecuvintează tatălui. Binecuvintează-l din binecuvântările tale, Doamne. Binecuvintează mama lui, Doamne. La naștere, Doamne, dacă a rămas cu rănțăpuși, mama lui, vindecă-o Tu, Doamne. Binecuvintează pânce cu ei, Doamne. Acum micuțul Ruben, Doamne, la naștere, Doamne, dacă a rămas cu rănțăpuși, te rog frumos, Doamne, să-l vindești Tu, să lași balsam vindecător peste mâinile lui, peste picioarele lui, peste ochii lui, peste capul lui, Doamne, peste mădularele lui, să fie vindecat în numele lui Iisus Hristos. Iar, Doamne, numele lui Ruben, scrie-l în carte vieții. M-am rugat în numele Tatălui, al Fiului și al puterea Duhului Sfânt, în veci. Amin. Fratele Rândul să mulțumească Domnului și sora Marie pentru tot ce a fost. Amin. Dumnezeu Atotputernic, Slavă! iată-ne, Doamne, în această seară, adunați în numele Tău și vrem cu toții, Doamne, așa cum stăm pe picioarele noastre, să binecuvântăm numele Tău. Știm că Tu ești Dumnezeu și în această seară iei aminte. Știm, Doamne, că Tu ești viu, ești lucrător, privești de la înălțimea cerului. În continuare, Doamne, în această seară, binecuvântă fiecare suflet. Amin, Doamne. Ne rugăm, Doamne, să treci de la inimă la inimă. Fiecare să simte că Tu ești Dumnezeu și că nimeni nu-i ca Tine. Te rog, Domnul meu, să binecuvintezi lucrarea Ta în continuare, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, pentru harul deosebit. Mă rog în această seară, așa cum știi Tu să vindești, vindecă. Așa cum știi Tu să ridici, ridică. Și așa, Doamne, cum știi Tu să ierți, iartă. Amin, Doamne. Te rog în numele Lui Iisus în continuare să rămâi în familiile noastre, să rămâi cu noi. Și noi Te vom binecuvânta în această seară. Și îți mulțumesc, Doamne, pentru toate ce ai făcut pentru noi. Amin. Doamne, înaintea Ta să-ți aduc laudă, glorie și cinste, Doamne. Vin să-ți mulțumesc, Dumnezeul meu, pentru această seară pe care Tu ai binecuvântat, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că ne binecuvântați cu copilajul acesta mic, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că Tu ți-ai pus mâinile peste el, Doamne, și ai dat binecuvântarea, Doamne. Te laud și Te binecuvânt, Doamne Iisuse, pentru binecuvântările Tale, Dumnezeu. Îți mulțumesc, Doamne, pentru cei ce ai pregătit să-și pună mâinile peste el, Doamne. Te rog ca Tu să binecuvânti, Doamne. Te rog să binecuvânti această seară mai departe. Amin, Doamne. În numele Lui Iisus Hristos. Aleluia. Amin. Vă dorim pacea lui Dumnezeu, amin? Pentru că atunci când ucenicii s-au ascuns de frica romanilor, Domnul Iisus le-a spus primul cuvânt, pace vouă. Și până într-acolo doresc pacea lui Dumnezeu să fie peste orice suflet din locul acesta, amin? Amin. Pentru că suntem adunați aici ca să ne bucurăm împreună cu toți. Mai ales, așa cum a spus fratele Nicolae de la bun început, ce plăcut și ce dulce este când frații sunt împreună. Amin? Simt că Duhul lui Dumnezeu vrea să cerceteze în această seară. Simt că Dumnezeu vrea să lucreze. Dar trebuie să ne deschidem inimile noastre. Amin? Biserica se înmulțea cu ajutorul Duhului Sfânt. Biserica căpăta vindecare cu ajutorul Duhului Sfânt. Biserica se înmulțea cu ajutorul Duhului Sfânt. De aceea doresc ca pacea lui Dumnezeu, aleluia, să fie peste noi, amin? Intrând în casa lui Dumnezeu, pentru că este numit o noapte de veche, am văzut pe fratele Remus stând în curtea, în afara sării aceștia, și Domnul Dumnezeu m-a făcut de cunoscut să spun: este frumos să binecuvântăm numele Domnului. Cei care
care stau noaptea în casa Domnului. Amin? Și mai ales și cei de afară din curțile cășii Domnului să laudă pe Domnul. Este posibil ca noi care suntem în casa lui Dumnezeu să lăudăm pe Dumnezeu, iar și aceia care se ocupă cu rânduiala bisericii să laudă pe Dumnezeu. Amin? Aș dori cu ajutorul lui Dumnezeu, pentru că avem musafiri care au venit din România. Doresc ca Dumnezeu să le binecuvintează. Au venit frați din Belgia, din Germania, de pretutindeni. Domnul Iisus le binecuvintează. Dar cu acest cuvânt aș vrea să vă spun că Domnul Iisus ne spune: voi sunteți frații mei dacă păziți poruncile Tatălui meu. Aleluia! Mă bucur pentru apelul pe care mi l-a făcut fratele nostru Ardelean. Domnul Iisus îl binecuvintează. Îi mulțumesc din inimă pentru apelul acesta și știu Dumnezeu că v-am purtat în rugăciune pe toți. Poate că n-am renunțat numele fiecăruia, dar am spus: Doamne, ai milă și de biserica din Strasbourg. Mărit să fie Dumnezeu. Și mă bucur pentru venirea voastră și zic că nu este la voia întâmplării dacă ești aici. Este planul lui Dumnezeu ca să te pocăiești împreună cu mine. Amin? Domnul Iisus să mă binecuvinteze. Amin, amin. Gaugi aștar, Caschi Simplu Colodrom. Matriculația 14. Slava Domnului. Vește
Două gânduri înainte de a începe predica în noaptea asta. Două gânduri. Odată un predicator s-a mutat într-o localitate. S-a făcut prieten cu preotul ortodox și preotul ortodox a zis: știi ce? Eu sunt de acord să vin odată la voi la biserică, dar te invit și pe tine să vii la noi. Predicatorul a zis: bine, facem târgul. S-a dus, l-a chemat la o evangelizare, a fost la adunare o evangelizare și l-am chemat pe
preot și a spus, uite, avem evangelizare în localitate, te rog să vii la noi la evangelizare, am să te pun să predici. L-a chemat la evangelizare și a dat loc să predice. N-a fost mult timp și preotul îi spune predicatorului, știi ce? Am un botez de copil. Vreau să vii la mine. Acum să zică că nu se duce, e rușine. Eu promis că se duce. S-a dus păstorul la preot la biserică și când a fost să boteze copilul, i-a spus, uite, domnule pastor, dumneata îi faci botezul. Păstorul, pus în dilemă, în încurcătură, ce să facă, a luat copilul în brață și l-a întrebat, crezi în Domnul Iisus? Și asta ce să-i spună? Crezi în Domnul Iisus? N-a răspuns copilul nimic. Și-a spus preotului, uite, ține-l tu, botează-l tu, eu nu botez decât numai pe cine crede. Aleluia! Încă un gând și apoi intrăm la introducerea de predică, slăvit să fie Domnul. Un om mai sărac, cu bani mai puțini, a avut și el în o gradă animale. Printre animalele ce le-a avut, a avut un căluț mic, că era mai sărac. Cu căluțul ăla își făcea toată munca de zi. Și pe lângă cal a zis să țin și un porc pentru iarnă, să am cu copiii de mâncare. Dimineața când se trezea stăpânul, punea mâna pe cal și îl punea la căruță să tragă. Și îl muncea toată ziua. Venea la prânz obosit calul, abia mai răsufla, mânca ce mânca și porcul se lăfăia la umbră, prin băltoacă și într-o zi spune porcul, vezi ce viață ai tu și ce viață am eu? Uite, eu toată ziua stau la umbră, toată ziua mănânc, pe când tu muncești de dimineața până seara pentru un braț de făr. Și calul se uită spre el și spune, da, dar nu uita că vine Crăciunul. Nu uita că vine Crăciunul. Predicați pentru dumneavoastră. Versul unei cântări spune, cine ești, cine sunt, vom cunoaște într-o zi. Cine ești, cine ai fi, Domnul va mărturisi. Aleluia! Nu te uita că unora le merge bine. Nu te uita la jind cu răutate, cu jind la alții, că prosperă. Și tu nu ai prosperitate și îți merge greu. Vine Domnul și va răsplăti la fiecare. Mărit să fie Domnul. Intru în sfera cuvântului și pentru seara asta am pus sexul. Ce vom fi? Nu s-a arătat încă. Dar știm, atunci când se va arăta El, vom fi ca El. De ce? Pentru că îl vom vedea așa cum este. Aleluia! Mărit să fie Domnul! Cine a scris epistola? Singurul din ucenici care are în Noul Testament Evanghelie din cărțile de istorie, cărți de învățătură, epistole și cartea profetică Apocalipsa este Ioan, mărit să fie Domnul. Aleluia! Foarte sumar. De unde l-a luat Domnul pe Ioan? Predic gândul acesta ca să-ți pun întrebarea ție. Adu-ți aminte de unde te-a luat Domnul, ca să-ți dai seama unde are Domnul nevoie de tine. Căci cu ce te-ai ocupat firește, te va folosi Domnul și spiritual. Aleluia! Mărit să fie Domnul! 4 din ucenici i-a chemat Domnul de la pescuire.
Și eu subliniez așa mai repede, mai întreagă. Nu i-a chemat Domnul când au prins pește. Amin? Nu i-a chemat Domnul când le-a mers și au fost prosperi. I-a lăsat Domnul la pescuit să nu prindă nimic. Se poate? Da, se poate. Ce-i eșecul? Ce-i durerea? Ce-i necazul? Nu disprețui durerea, nu alerga la chinul greu, căci necazul și durerea sunt un drum spre Dumnezeu. Aleluia! Măriți să fie Domnul! Au pescuit ei, s-au trudit și niciun rezultat. Se poate? Meseriași de pescuire, pescari meseriași nu prin nimic. Un necaz niciodată nu vine singur. Întotdeauna un necaz mai atrage altul. N-au prins nimic și brejnele li s-a rupt. Eșec după eșec, necaz după necaz, val după val. Aleluia! Ce se întâmplă? Are Domnul lucrare. Aleluia! Și în timp ce stau pe țărm și cărpesc la mreje, trece Domnul. Aleluia! Măriți să fie Domnul! Trece Iisus! Cântăm cântarea! Trece Iisus pe aici! Măriți să fie Domnul! În necaz, în eșec, trece Iisus! Noi suntem obișnuiți să spunem, Doamne, dacă mi-ajuți, dacă mă vindeci, îți slujesc. Asta e legea noastră. Legea lui Dumnezeu spune altceva. Fă-ți tu mai întâi partea, că Domnul nu-ți rămâne dator. Aleluia! Îi spune Domnul la Petru, Petru, eu parafrazez cu cuvintele mele. Știi ce, Petru? Aș vrea din corabia ta să fac amvon. Dai corabia să predic din ea? Întrebarea mea, Petru, după atâtea necazuri și atâta eșec, mai poți să stai la îndemâna Domnului? Aleluia! Poți să cânți când ai congelatorul plin. Poți să cânți când ai ceva în buzunar. Dar când bat vânturile în buzunare și totul e gol, mai poți să cânți? Și continui. Într-o vreme ca aceea, Petru dă corabia la îndemâna Domnului, Domnul urcă în corabie, predică din corabia lui Petru și după ce Domnul și-a făcut lucrarea, când Domnul și-a terminat predica, îi spune la Petru, acum pregătește-te de pescuit. Aleluia! Nu pescuiești când vrei tu. Nu-ți merge afacerea când crezi tu. Afacerea, prosperitatea o dă Dumnezeu. Și El o dă când vrea El. Când nu era nicio șansă pentru ei de pescuit, Domnul are posibilitate. Poate ți-ai pierdut nădejdea, nu mai ai nicio speranță. Domnul poate. Aleluia! Și continui. Îi spune Domnul, acum pregătește-te de pescuit. Și urmăriți-mă 2 minuni pe care le subliniez, 2 minuni. Domnul spune, aruncați mreaja în partea dreaptă. Amin? Dacă vrei să ai rezultat, nu faci ce vrei tu, faci ce-ți cere Dumnezeu. Amin. Ai tot aruncat-o și în stânga și în lateral și în toate părțile. Dar Domnul spune în partea dreaptă. Aleluia! Și când au aruncat în partea dreaptă mreaja, minunea! Mreaja plină de pește. Predicatorii, cât pește era în mreajă? 50. 153 erau după înviere. Acum, 2 corăbii de pește.
2 corăbii de pește. Cât pește? 2 corăbii. Vă imaginați ce minune? O mreajă cârpită să țină 2 corăbii de pește. Nu-i minune? Vorbesc cu surorile. Orice haină cârpită, acolo unde e cârpită, acolo unde e cusută, acolo se rupe. Numai că o mreajă cârpită rezistă.
locul ăsta pe Munchen, e noțelul rugăciune ca mulțumesc.